Bună ziua, dragilor, dragilor, mult iubiților și stimaților! Începem ziua de luni, 16 mai, după un weekend în care vremea a fost frumoasă. Măi, o lampă aici care filează și nu e a mea, e a studioului. Filează o lampă, da? Mă nebunește bre de un ochi! Că începe să fac așa! Se duce. Pâc! În curând o să lucrez cu jumate lumină, da? 16 mai 2016, luni, început de săptămână, după ceva... Hai bă, că am făcut bine tot. E ok. Hai să vezi. Bineînțeles că nu e ok. Trebuie să mai fac el acolo ceva cu camera, mai așa, mai așa, că eu dacă n-am ochiul ăla bun la mine, nu le văd. Să ok, da? Să zâmbească? Vă spuneam 16 mai 2016 să ne dăm cu capul de perete. Luni, frate, cum dracu să te simți bine? Eu nu înțeleg. Băi, dar vreau să... Măcar dacă ar fi frumos afară, dar e o vreme de aia de... Da, numărat bani. Dă-i și mie să mă văd acolo, că mor să nu mă văd. Așa, au, ce frumos el sunt. 16 mai, hai să ne uităm în istorie. Ah, apropo, înainte să intru cu istoria, țineți minte că vineri la retrospectiva săptămânii vorbeam cu colegul Dan Vasiliu despre posibilitatea ca să încercăm să batem un record, ceva la flotări, Scandenberg, mișcare, sport, sănătate, etc., etc., și ziceam eu că s-ar putea să nu iasă romașcanii să facă treaba asta. Cine să facă dracu 5 flotări, mă lași? 80.000 de oameni au stat în picioare ore în șir și au mers chiar și 40 de kilometri pe jos ca să ajungă la slujba de Rusalii. Mai mult sport, ce mai vrei? Dar dacă îi zici, dacă le zici, mai să alergăm maratonul, uite, pentru să alergăm la maraton. 80.000 de oameni n-ar ieși din casă. E ca la povestea cu antena 3 sau antena 1 e aici și au ieșit mii de oameni în stradă să-i susțină pe oamenii ăia, timp în care au trecut cu vederea că zeci de baroni locali le fură practic banii din buzunar. Aia nu ne-a interesat. Antena, frate. Deci vreau să spun că dăm importanță unor lucruri. Bine, ok, Rusaliile, nu vreau să mă leg iară de credința fiecăruia, fiecare are credința lui și logic are dreptul să-și o exprime cum crede mai bine. Eu nu reușesc să înțeleg însă cum reușesc 80.000 de oameni să se adune la un loc și nu sunt stare 80.000 de oameni să iasă și să schimbe un guvern defect. Deci 80.000 de oameni au stat în picioare 4-5 ore pentru o slujbă religioasă care religioasă, prin definiție înseamnă spirituală, care nu are legătură cu partea fizică, că e religioasă, e de spiritualitate, dar nu are legătură cu existența fizică asta a noastră aici și totuși au rezistat 4 ore, 5 ore, să meargă 40 de kilometri pe jos, 80.000 de oameni, dar ca să-și facă o viață mai bună fizică, la modul, bă, sistemul de sănătate e prost, intrăm călare peste ei și îi dăm pe toți jos și punem alții mai buni, pentru asta nu sunt stare oamenii să facă, să se adune 80.000. Nu reușesc să înțeleg. Ei, pentru noi, spiritualitatea a devenit atât de importantă încât nu ne mai interesează cum trăim. Câtă vreme Dumnezeu ne vede că suntem credincioși, nu contează cum trăim. În 2009 a avut loc finala celei de-a 54-a ediție a concursului Eurovision la Moscova, în Rusia. Apropo de Eurovision, ați văzut, nu? Parcă aveam ceva pe aici. Ați văzut cu Eurovisionul? Cum vi s-a părut? N-am stat să mă uit. Ucraina nu a câștigat Eurovisionul, parcă. Da? Primul an în care nu mă uit la Eurovision și nu pentru că România a fost exclusă atât de rușinos. Nu pe bază de lipsă de talent, ci pe finanțe, frate. Bă, eu vorbă știu cu probabil ca să jicnesc, bă, țigani suntem. Este. Nu numai că nu ne plătim datoriile, dar ne și supărăm când oamenii ne exclud. Bă, verem, ești dator vândut? Da, nu mai poți intra. Cum adică, dar ce facem? Păi e foarte simplu, frate. TVR-ul, care este televiziunea română, nu și-a plătit datoriile către ăștia cu Eurovizionul. Da? Punct. Ne-au dat afară? Da. Rușinos. Prima oară în istorie când se întâmplă așa ceva. Din punctul lor de vedere, nu facem parte din Europa. Da? Bine, că am înțeles că au
Australia, Rusia, Australia e mai europeană, Israel e mai europeană decât România. De ce? Băi, și-au plătit oamenii taxele alea de participare și-au făcut treaba, da? Noi, ca români, paradoxalul paradoxului paradoxului, țara, cred că cu cei mai mulți multimilionari în euro din Europa, nu își plătește datoriile către chestia asta, da? Care, hai să fim serios, și oricum e un concurs de doi bani. Nu ar fi o cinste dacă eu vreodată aș ajunge să particip la Eurovision, nu m-aș lăuda cu chestia asta. Pentru că știm că nu e un concurs muzical, este un concurs de popularitate. Așa, mai degrabă iei una cu țâțe mari, o trimiți acolo, nu contează că știi să cânte sau să, da? O trimiți acolo, arată bine, e frumoasă, e populară, punct, aia o votează. Am auzit opinii, bă, am votat cu X pentru că faină costumație. Măi, femeie, dar nu e un concurs de modă, e un concurs de muzică. S-o crezi tu, neamț? Nu. Este un concurs de popularitate. Da? Cine-i vedetă, cine-i mai cunoscut, ăla are șanse mai mari. Este prima oară în istorie când România iese prima la Eurovision. Din Eurovision, bravo nouă, îmi pare rău pentru săracul băiatul ăsta care s-a chinuit să... Ce Dumnezeu, am început să-mi smulg degetele. Îmi pare rău pentru băiatul ăsta care s-a chinuit și a băgat și el acolo niște așteptări pentru Eurovisionul ăsta. Nu mă deranjează că am ieșit. Că mă deranjează că am ieșit atât de rușinos, atât de urât. Ne-au dat afară pe ușa din dos cu șuturi în fund. Pe bază de datorii, milogilor. Ăștia suntem. Milogii Europei, nu e o noutate. Și a câștigat Ucraina din nou. Ucraina a mai câștigat odată, dacă nu mă înșel eu, cu Dance with the Wolves, dance, sau cum o chema pe tante aia. Da, cu vreo 4 ani, parcă. Ucraina a câștigat competiția Eurovision 2016 cu piesa 1900 dar care ar putea la fel de bine fi reeditată în 2016 cu o țâr de neatenție. Interpretată de Jamala. Pe următoarele două locuri, în clasament, s-au situat Australia și Rusia. Pardon, mi-am rupt un deget. Acest concurs s-a desfășurat, cel puțin finala, sâmbătă seara la Stockholm, în Suedia. Cea 61-a ediție a concursului Eurovision s-a desfășurat acolo pentru că ultimul cântăreț câștigător a fost de acolo și a câștigat anul trecut cu piesa Heroes. Ediția în 2017 a concursului Eurovision se va desfășura evident în Ucraina, după ce, dacă va mai exista Ucraina în 2017, după ce cântăreța Jamal a câștigat competiția cu piesa 1944, pe următoarele două locuri, v-am spus, Australia și Rusia. Inițial am citit Austria și mă gândeam, bravo mă, Austria, dar nu, Australia, pentru că nu e așa, este Eurovision. Finala competiției muzicale, în această finală au intrat 26 de țări, la care ar fi trebuit să participe și România, dar nu la finală, că n-ajungea până acolo. Dacă n-ar fi fost descalificată România în urma datoriilor acumulate de TVR. A fost difuzată finala pe canalul oficial de YouTube al Eurovision. Acolo s-au uitat românii la Eurovision. Spectacolul a putut fi urmărit în direct și România, în România și la televiziunile naționale străine care emit în România. Ce mai zice? României s-a retras, televiziunii române, de fapt, i s-a retras dreptul de a difuza competiția și de a participa la concurs, fiind demarate procedurile de retragere a TVR de la serviciile European Broadcasting Union. Situația, așa cum vă spuneam și eu, este fără precedent în istorie, TVR fiind prima televiziune care ar urma să fie exclusă din asociație. De asemenea, este prima oară când o țară este exclusă din concursul Eurovision. Televiziunea română participă la competiția europeană din anul 1993, adică ea ca scârț. În 10 ani au acumulat datorii. Băi, deci sunt țări care participă la Eurovision din anul 1. De la începutului. Și totul e ok. Noi participăm la Eurovision, ca televiziune, cel puțin din 93. 23 de ani. 23 de ani am rupt în materie de datorii. Ca orice vecin bun care vine la tine și îți cere 8 ceșcuțe de ulei, 2 lingurițe de zahăr, o punguliță de cafea, 3 ardei, un căpățână de usturoi,
pe care nu le mai vezi, evident, niciodată înapoi, când te superi și îi atragi atenția, spune, bă, vecine, dacă n-am bani, ia-mi prumută-mă ca să cumpăr toate astea și mai face niște datorii, ăștia suntem noi. Cum îi luaga peste tot. Ca și la edițiile precedente, cele mai multe... Stai așa să vedem... A, uite, încă o chestie pentru care, sincer, aș renunța să mai mergem, eu aș prefera să renunțăm noi să mai mergem la concursul ăsta, pentru că oricum, da, nu facem treabă bună. Trupa Voltaj a reprezentat România și a intrat chiar în top cu piesa de la capăt, All Over Again. O să mă întrebați care top? În top 16, mai exact, din cele 16 trupe... 16 participanți, Voltaj a ocupat locul al 15-lea, deci a intrat în top 16. Da? Sună mai bine decât penultimii. Așa, cam asta suntem. Ce s-a mai întâmplat? Cele mai bune performanțe ale României la acest concurs? Hai să-i spunem concurs în continuare, muzical. De două ori locul al treilea cu Luminița Angel și Sistem la Kiev în 2005. Pe urmă, Paula Selling și Ovi la Oslo 2010. Ăștia ar trebui să ia locul întâi, frate, cu ce piesă bună au avut. Playing with Fire. Trebuia să fie locul întâi. Dacă ar fi fost o competiție care să se bazeze strict pe chestii muzicale, cea mai bună piesă, frate, mi s-a părut. Și încă o dată locul al patrulea cu Mihai Tăristariu Atena, în Atena la în 2006, care Mihai Tăristariu așa de tare s-a supărat că România a fost exclusă, încât cred că a făcut o petrecere cu prietenii de-ai lui gay. Că aș avea o problemă cu gay, dar să te bucuri că România a fost exclusă de la un concurs de genul ăsta, e rușinos. Da? Oricum a anunțat că o să participe pentru Moldova. Du-te, frate! Melodia românească cu cel mai mare punctaj obținut în Eurovision, 172 de puncte, este Tornero, compusă de Cârcotă și interpretată tot de Mihai Tăristariu. Așa, cât de câștigat, România n-a câștigat niciodată, nici măcar nu s-a apropiat cât de cât locul 3. Locul 3 e mai bine decât nimic. Ne întoarcem la 16 mai pe Wikipedia, ce s-a mai întâmplat de-a lungul vremii. În 2005, Cuveitul a aprobat un amendament la lege. Acum, hai serios, chiar mai pune cineva? Eu mă enervez când vorbesc de Eurovision. E ca și România și... cum se cheamă? Echipa națională de fotbal a României. Astea sunt un fel de... care au fost cândva. Da? Mai are cineva speranțe că România va face ceva într-adevăr extraordinar în Europa? România nu e în stare să facă ceva extraordinar în interiorul granițelor. Numai de mult a dispărut factorul wow în România. Ceva care să se petreacă, să nu știu, să coaguleze masele, da? Să adune oamenii toți în același wow, frate, nu-mi vine să cred. De multișor în România nu se mai întâmplă așa ceva. În schimb există factorul wow negativ. Wow, frate, ne îmbolnăvim în spital, nu-ți vine să crezi, da? Este, gândiți-vă puțin, există factorul ăsta. Uite, ăla, unul s-a aruncat de la etajul 2 de la spital. Omul respectiv, și m-am zis, umor negru pe Facebook, că nu putem decât să facem haz de necaz. Omul ăla și-a a crezut că are mai multe șanse să supraviețuiască sărind de la etaj decât să, dacă ar avea șanse să supraviețuiască în interiorul spitalului. Iar o să-mi sară medicii în cap. Am prieteni pe Facebook. Mulți mă amenință că o să-mi dea bloc, ignor, etc. Oameni buni, mai puțin mă interesează că o să-mi dați bloc sau ignor. Mă interesează că am un punct de vedere, mă interesează că aveți un punct de vedere. Haideți să dăm cu ele cap în cap și să iasă o concluzie. Nu vreau, nu intenția mea să jicnesc pe cineva, dar când realitatea mi arată clar că prefer să stau pe marginea străzii decât să intru în spital. Realitatea mi-arată chestia asta, că spitalele sunt prost dotate, că sunt prost administrate, că sunt cum să zic, populate de personaje și iară nu vreau să-i bag pe toți în aceeași oală, dar există personaje care preferă să-ți ia pielea de pe tine ca bolnav, ca și pacient, în momentul în care tu, ca plătitor de asigurarea de sănătate, n-ai niciun drept nicăieri. Pornind de la Casa Națională de Asigurări de Sănătate, care nu-ți conferă niciun drept, până la spital, unde intri în spital și nici acolo n-ai niciun drept. În România, cetățenii nu au așa ceva. Nu există drepturi, există obligații.
trebuie să-ți plătești, trebuie sub amenințarea amenzilor și a închisorii și acolo, dar drepturi nu există. Hai, nu v-ați lămurit nici acum că e un stat sclavagist? Nu există drepturi pentru om. Dreptul la o viață decentă nu există. Și de ce spun? Sunt oameni care sunt muritori de foame. Și ăia, dacă ar exista dreptul la o viață decentă, nu ar fi muritori de foame. Da? Iar spuneți, bă, neamțul este comunist. Sunt socialist, frate, pentru societate. Mi se pare idiot ca unul să aibă 53 de miliarde de euro și unul să fie rupt în gură cu 18 copii. A, că e prost și că nu se oprește, că e iepure și nu se oprește din făcut sex. Asta e altă chestie, da? Du-te ca stat, du-te la el și taie chestiile. Și atunci nu o să mai facă 15 copii. Da? Te duci în școală, să-ți trimiți copilul la școală și ți îngheață de frig pe durata iernii, sau se intoxică cu monoxid de carbon de la sobele care nu funcționează bine, mergi pe stradă proaspăt renovată și îți rupi mașina într-o groapă sau într-o gaură de canal. Da? În Roman s-a dat amendă unei firme care făcea ridicări de guri de canal fără să aibă autorizație. Serios? Și le-au dat amendă și s-a făcut dosar penal. Păi băi, fraților, lămuriți-mă cu o chestie. Am postat ieri pe Facebook. Bine că nu le dați amendă ălora care au făcut renovări și le-au făcut de tot rahatul. Ăia nu iau amendă, nu vine nimeni să spună, bă frate, dar gaura asta nu trebuia să fie nivelată, dar păi cum de-a apărut din nou? Abia ați asfaltat-o. Gaura a apărut din nou, la 3-4 zile distanță, exact în același loc, exact, de fapt chiar mai mare gaura decât era atunci când v-ați apucat să o reparați. Da? Bine că le dați amendă lor care chiar fac o chestie. Nu că ei n-au autorizație. Mă, pe ea autorizație, frate. Dacă omul își face treaba, ridică guri de canal. Le ridică ca să nu mai rup mașina în ele și tu-i dai amendă. Fă tot posibilul să aibă autorizația aia, nu-l opri și îi faci dosar penal. Înțelegeți? Nici nu știu despre cine e vorba, nu mă interesează. Dar câtă vreme el, omul ridică gura de canal și nu mai cad cu roata mașinii ca să-mi rup eu suspensiile pe un drum pentru care plătesc o taxă să fie în regulă, păi nu-l opri pe om, lasă-l să ridice și să niveleze drumul respectiv. Nu, în schimb, tu ce faci? Îl penalizezi pe ăla care face treabă sau are intenția să facă treabă bună și îl lași pe ăsta care a făcut o treabă de 2 bani. Ați văzut fotografiile pe care le-am postat pe Facebook? Săptămâna trecută s-a reparat, nu-mi dau seama exact ce a vrut să facă societatea respectivă acolo, da? După ce 2 săptămâni fundătura cea rosete și am sub rog la primărie să-i schimbe de la strada cea rosete, chiar în fundătura cea rosete, este și confirmată chestia că i-au pus semn T-ul ăla, da? E fundătură, drum înfundat, drum fără ieșire, da? Este fundătura aceea Rosetti. 2 săptămâni a stat închisă strada aia cu 2 bețe, că ăsta este nou semn de circulație oficială în România, 2 bețe cu o bucățică de ceva care să se vadă, delimitând un pericol pe șosea. Da, ăsta este semnul național al atenție alte pericole. Înțelegeți? Ar trebui băgat chiar în manualul rutier, în codul rutier. 2 bețe sau o cracă de copac, ruptă din cel mai apropiat copac, evident, nu e așa că suntem niște ecologiști, și băgată în asfalt ca să vadă șoferul că acolo e ceva în neregulă. Ăsta este semnul național al alte pericole. Sau atenție lucrări. Deși mai puțin se pune atenție lucrări, îți dai seama că sunt lucrări după oamenii care stau și se învârt în jurul unui tractor sau în jurul unei roabe cu 2 lopeți. Da? Îți dai seama că sunt lucrări pentru că e o roabă și niște oameni. În rest n-ai să vezi conuri, n-ai să vezi, reduceți viteza, ting, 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 da? Nu, îți dai tu seama singur. Corect că suntem europeni, dar partea proastă este că suntem est-europeni.
Că vezi, europenii, dacă ar fi o lucrare de genul ăsta, 100 de metri în lungul șoselei ar pune conuri de alea care să te tragă pe o singură bandă și ar fi niște neni cu verde și roșu care să dea drumul, ba la aia din vale, ba la aia din deal. Dar noi suntem europeni, dar din est, și la noi, bă, pui o găleată în mijlocul străzii și dacă o vede șoferul vede, dacă nu, să-și lupă mașina în ea. Da. Două săptămâni vă spuneam că fundătura Ceroseta a fost închisă pe un sens de mers impropriu spus, nu știu dacă ați fost pe acolo, de la poliție până la școala 1, frate. Strada aia a fost închisă în urma unui accident nefericit, acum vreo în Cretacic cu superior. De atunci n-au mai fost incidente, dar atunci în Cretacic ceva s-a întâmplat. Ca urmare, decât să se găsească o soluție, s-a închis strada. Da? Strada s-a închis, nu mai poți să circuli, să treci în alt, în mijlocul orașului, barieră. Că suntem români, de ce să gândim variante? Închidem strada și cu asta basta. La momentul respectiv, propusesem patrule rutiere, mixte, școlare și de elevi și de milițieni de la rutieră, de polițiști de la rutieră. E idee bună, învățăm și pe elevi valoarea educației rutiere și își fac și polițiștii treaba. Și cum există elevul de serviciu care stă acolo 8-6 ore cât stă el și omoară curul stând pe un scaun la ușă, pentru că nu e așa, nu există un profesor de serviciu, trebuie să ai un elev acolo care el are autoritate fix cât păr pe broască. Corect? Nu, păi, de ce să-l deranjezi pe domnul profesor sau pe doamna profesoară să stea să se ocupe în timpul orelor sau în timpul pauzelor? Nu, pentru că e greu pentru ei. Ei sunt plătiți doar să intre în clasă și să stea la catedră. În rest, ce se întâmplă cu elevii nu-i problema lor. Da? Și atunci ce faci? Pui un elev. Autoritatea unui elev în fața altor elevi este fix cucu. Nu există. Nu o să-l vezi pe elevul de serviciu, bă, strigând după unul, nu traversa strada în fugă, pentru că l-o să-i arate degetele cu succes. Bă, doar în cur de ce zice celălalt elev. Corect? Da? Și atunci propusesem, bă, de ce nu faceți voi patrule? Comunistule, da? Patrule, mă, un milițian de la rutieră, un polițist de la rutieră, corect? Cu elevul de serviciu, cu semnul stop în mână și pe durata pauzelor, când copiii trec dintr-un corp în altul, de la o școală la alta, că așa e situația la școala generală numărul 1, la Mihai Eminescu sau cum se, Vasile Alexandrei, cum îi zice. Vasile Alexandrei, cred că îi zice. Da? Să stea polițistul de la rutieră și să-l învețe pe elevul de serviciu, unul câte unul în fiecare zi, valoarea educației rutiere. Puneți un semafor, puneți 37 de cărpușoare. Faceți o variantă, dar lăsați oamenii, bă, să circule dimineața pe cearul sete. Dacă ai tupeu sau nesimțirea să vrei să ieși cu mașina de acolo, nu se poate. De pe strada aia, de pe fundătura aia, nu se poate. De ce? Pentru că toți copiii, nu mai vin copiii pe jos la școală. Asta ar fi una. Îi aduc părinții cu mașina sau cu, bine, mașina personală sau cu taxiul. Da? Copiii nu mai merg pe jos la școală. Foarte dubioasă chestie. Copiii care vin pe jos la școală, ăia vin de prin favorit. Trebuie să traverseze 537 de străzi. Și n-a murit, mă, niciunul. Dar ținem o stradă închisă pentru copiii care trec din corpul A în corpul B. O dată pe oră. Ok, dar asta e altă poveste. E, și vă spuneam, vin părinții cu mașinile personale sau cu, na, și e, trebuie să plece la serviciu pe urmă, corect? Își lasă copilul la școală și pleacă cu mașina mai departe. Partea proastă este că toți vin pe fundătură. Nu-i trece nimănui prin minte, bă, să mergem pe tineretului. Și las copilul în partea ce, nu-l las chiar în poartă, dă-l în măsa de copil că poate să facă 5 pași pe jos. Nu, toți intră pe fundătura cea rosetică ca să-și lase copilul în poarta școlii. Și nu se gândește unul, ce-ar fi să merg eu pe tineretului, frate? Că merg tot înainte, tineretului nu e închisă. Așa, dacă intru pe cea rosetie, trebuie să întorc pe o bucățică de drum, e de atâta, și pe care sunt parcate mașini și pe o parte și pe alta, trebuie să întorc, trebuie să țin o coadă de mașini în spate, care trebuie să dea toți înapoi ca să pot eu ieși, că nu ping cap două mașini una lângă alta, da? Deci dacă vrei să ieși dimineața de pe fundătura cea rosetie, mai degrabă îți tai o mână. Sau îți dai singur cu un ciocan, iei un testicol, pot nicovală și clang cu ciocanul în el, că ar fi mai plăcut.
Nimeni nu-i vine în minte să, băi, ce-ar fi să în loc să intru pe cea rosete, să o culesc eu toată strada și să merg pe tineretului. Și îl las pe copil la școală, dar în partea cealaltă a barierei. Și va face el pe jos 5 metri. Zilnic. Deci ori dați drumul la strada aia, ori închideți cu totul, frate. Nici să nu mai intre mașinile pe ea. Puneți barieră de aia cu cartelă, dați la riverani card de acces la bariera respectivă, că nu se poate circula pe acolo. Ei, și s-a stricat strada aia. Imaginați-vă că la toată povestea asta cu mașinile care vin de două ori pe zi, adevărat, când își duc copiii și când își iau copiii, mai pui și două bețe înfipte în asfalt cu bucățică de ață între ele, marcând posibilitatea surpării unui canal care îți omoară trei sferturi din lățimea străzii. E, partea și mai mișto vine, lângă lucrurul ăla care se surpă și despre care tot spun eu de vreun an jumate că se va, canalul ăla o să cadă la un moment dat înăuntru, el în el, da? E, chiar în lateral cineva are loc concesionat de parcare, pentru care omul cu succes plătește la primărie niște bani. Adică, cu alte cuvinte, omul vine și își parchează mașina pe locul lui. Să vă fac un grafic, din portiera lui până în portiera mașinii parcate pe partea cealaltă a drumului, e porcăria de gaură. Treci dacă ai pe unde. Și au venit niște neni, cred că de la Apaserv, că nu știu dacă ei au treabă, niște din ăștia care au aruncat trei lopeți de pruntiș din ăla negru, care nu e asfalt, nu știu cum se cheamă, și se cheamă că au reparat. Da? Ei au reparat. S-au cheltuit niște bani cu chestia asta. Adică salarizarea oamenilor respectivi, utilajul respectiv, motorina utilajului respectiv, materia primă neagră. S-au cheltuit niște bani. Două zile mai târziu, pentru că ei au pus o poșghiță de porcărie de aia neagră pe o gaură, poșghița respectivă, la prima roată care a trecut peste ea, a picat, evident, unde? În gaură! Logic! Nu trebuie să fii academician ca să-ți dai seama că dacă nu poți să pui un dop. Trebuie să faci ceva. Gaura respectivă este în continuare acolo, doar că acum este mult mai scumpă. Salarizare, utilaj, motorină, materie primă. Da? Acum, dacă toți suntem în campanie electorală și oamenii sunt oarecum mulțumiți, bă, se face ceva, chiar dacă se face prost. Bă, faceți ceva, frate! E campanie electorală, vorbesc serios. Puneți dracu pe cineva să facă ceva cu strada aia, că nu se poate, e în mijlocul orașului. Și așa e fundătură în mijlocul orașului. Măcar lăsați-ne să intrăm pe ea. Și vă rog, treceți în codul rutier nou semn de atenție alte pericole, și anume două bețe cu o panglică. Ăla este semnul. Când vedeți o chestie așa, cu o panglică, ăla este atenție alte pericole. Sau faceți, inventați un semn anume, atenție, găuri. Hei, apropo de votat, în 2005 cu veitul aprobă un amendament la legea electorală care le asigură femeilor dreptul la vot și le oferă posibilitatea de a candida la funcții politice, lucru care nu se întâmplă. Adică ele au voie, au dreptul, dar preferă să nu. Așa. Bob Dylan lansează albumul Blonde and Blonde. Bulgaria adoptă Constituția în 71. Bun. Cine s-a născut? Mamă, nici n-am ajuns. Cine s-a născut? O grămadă de oameni s-a născut. Megan Fox. Marius Nicolae, fotbalist. Mamă, am zis că nu mă mai iau de fotbaliști, ci de politicieni. Tony Cacco, vocalist la Sonata Arctica, Laura Pausini, Tori Spelling, Gabriela Sabatini, Janet Jackson. Așa, Pierce Brosnan, actor american, la mulți ani. Câți ani are omul ăsta, frate? E născut în 53. Cine a murit? Marin Preda, Vladimir Ghica, prințul român deținut politic, murit în 54.
și Mehmed al VI-lea. Și Melchisedec Ștefănescu, episcop și istoric român, în 1892, motiv pentru care Roma nu serbează zilele astea, zilele Melchisedec Ștefănescu. Oh, s-am ajuns la sărbători. Numai sărbători, plin. Pahomie cel Mare, Alexandru, arhiepiscopul Ierusalimului, Sfinții Mucenici Avda și Avdiz, o grămadă, Teodor cel Sfințit, Ioan Nepomuc și Alois Orionel. I-am zis pe toți la grămadă că sunt o grămadă de sfinți și de preoți și de, da, nimic civil, cum să-i zic. Cel puțin 50, băi, deci vorbim de ghinioane, da? V-am mai zis eu de tantea aia care a murit pe un câmp în Marea Britanie străpunsă de o suliță din pipi înghețat? Nu? Nu v-am povestit? Parcă am mai zis toată chestia asta. E amuzant horror, da? Când universul, da? Voi spuneți cum vreți, Buddha, Allah, Dumnezeu, da, cum vreți voi, universul, când universul îi se pune pata pe tine, ești mâncat, indiferent, parcele, da, parcele, când decid parcele că trebuie să-ți taie firul, s-a cam terminat, poți să faci tu orice îi face, te duci pe mijlocul unui câmp să faci ceva. Băi, când zic în mijlocul unui câmp, un câmp imens, frate, nimic, pe sute de metri de jur împrejur. Și brusc din cer cade o suliță din pipi înghețat care te omoară. Nu știu despre ce vorbesc. Un avion, pe vremea când avioanele goleau toaletele pe traseu, da? Povestea e destul de veche. Vechiuță. Piloții se asigură că nu sunt deasupra unei zone locuite și golesc toaletele, da? De la mare altitudine. Partea proastă cu mare altitudine e că e și ea dracu de frig. Și uite așa se întâmplă chestia asta. O tante se duce pe un câmp să facă nu știu ce naiba și moare străpunsă de o suliță din pipi înghețat. Universul personal s-a uitat la tine și a spus: fata moșului, e momentul să crăpi. Da? Pentru că e chestie de baftă. Am auzit de persoane care au fost trăsnite de 7 ori. Cu oameni care au rămas cu, da? De 7 ori a fost trăsnit omul, lovit de trăsnet. Se întâmplă. Persoane care au fost salvate de la nec de 11 ori. Și deși toată lumea îi spune: măi, fată, nu mai merge la mare. Tipa a răspuns foarte calm: era să mă nec și în cadă. Da, universul anume se uită la tine și se spune: nu ți-a trăit, nu știu cum să zic, dar cu tine ceva nu-i în regulă, da? Cum Dumnezeu să te neci în cadă? Deci femeia respectivă, citeam la fapt divers, femeia, fata respectivă trebuie să facă baie în cadă, în apă, 10 cm. Și în aia era să nece. A salvat-o măsa. Persoană care, cel mai norocos ghinionist, tipul pe care refuză să-l mai ia oricine cu mașina. Nu știți? Îmi pare rău că nu l-am găsit. Nu mi-a venit ideea mai demult, că îl căutam pe net. Un autostopist face semn, îl ia un nene 200 de metri mai încolo, pică într-o prăpastie. Ăla cu mașina crapă, autostopistul scapă. Cu fracturi, cu leziuni, da. Trece o perioadă, omul se face bine, accident, asta este, se întâmplă. Bă, nu cu autostopul. Și ia bilet cu nu știu ce naiba autobuz. Da? Merge ce merge, autobuzul explodează o roată, îți dă peste cap de 6 ori, 15 morți, ăsta scapă. Înțelegeți genul ăsta de om? Poveste foarte reală, căutați-l. Cel mai norocos ghinionist sau cel mai ghinionist norocos, cum vreți voi. Că nu se poate. Omul pe care refuză, o țară întreagă refuză să-l ia cu mașina.
Și când s-a întâmplat chestia asta și a căzut de pe un munte cu mașina, inclusiv cu el, cu nevastă sa. Nevastă sa a dat tortul popii cu succes, el a scăpat. Da? Adică, există oameni de genul ăsta. Aflați că pe lângă oameni există țări pe care Dumnezeu personal cred că le urăște profund. În Bangladesh 59 de persoane au murit lovite de fulgere. Vă imaginați de sus? Fuck this country in especially. Locul ăsta anume nu-mi place. Cel puțin 59 de persoane au murit după ce au fost fulgerate în timpul furtunilor produse în ultimele zile în Bangladesh. Adică o țară care și așa o duce fantastic de bine. Cel puțin așa anunță autoritățile locale citate de site-ul cotidianului Le Figaro. N-am avut niciodată un număr atât de mare de persoane decedate din cauza fulgerilor, a declarat Reaz Ahmed, șeful departamentului pentru gestionarea calamităților naturale, potrivit bilanțului anunțat duminică. 59 de persoane au fost atinse de fulgere, majoritatea fiind țărani surprinși pe câmp. Nu, frate, unde era să-i surprindă? În cazinouri, nu? Logică pe câmp. Descărcările electrice sunt frecvente în timpul furtunilor tropicale care afectează Bangladesh în perioada mai-septembrie. Mai-septembrie! Atât anul aproape. Conform datelor oficiale, începând din 2011, circa 200 de persoane au murit fulgerate anual în Bangladesh. Și voi îmi spuneți mie că oamenii sunt supărați pe modificarea legii antifumat pentru că 42.000 de români mor anual din cauza bolilor cauzate de fumat, cel puțin așa spun medicii. Păi băi, interziceți furtunile în Bangladesh, unde cel puțin 200 de persoane sunt lovite de fulgere anual și crapă. Unde era? 200, zic bine? Da. Înțelegeți voi, modificarea legii antifumate îi supără pe români. Nefumătorii au sărit din nou în sus. Băi, atâta ipocrizie ca la nefumători, și îmi pare rău că îi bag pe toți în aceeași oală, atâta ipocrizie n-am văzut până acum. Au reușit imposibil, au reușit nefumătorii să, de fapt, nu, hai să fac altfel, guvernul a reușit să gireze, a reușit să le arate nefumătorilor că sunt mai presus decât fumătorii. Prin lege, fumătorii sunt persoane de mâna a doua în România. Păi aia trebuie să-i dai afară, legal, nu mai există drepturi egale pentru toată lumea. Nefumătorii au deja un drept în plus, și anume să stea la căldură, în timp ce fumătorii, cei care scot fum pe gură și pe nări, trebuie să stea afară, dacă e nevoie, chiar legați de zăbrele. Legea, da, egalitatea în drepturi a fost anulată prin legea asta. E chestie de principiu, nu mă lupt. Eu oricum dacă fumez la mine acasă, mă doare la bască. Și dacă ies, stau la terasă, că unde mă simt foarte bine, în aer liber. Nu aș vrea să fumez înăuntru, mă deranjează principiul. Porcăria asta de lege a fost făcută în așa fel încât fumătorii să fie mai prejos. Nefumătorii au un drept în plus. Este poveste foarte corectă, nu e nevoie să inspire ei fumul meu de țigară. În continuare, nefumătorii nu ies în restaurante sau în baruri sau în cluburi. Mă uit în roman. S-a făcut mare tamtam. Au reușit să-i facă pe fumători să fie niște paria, să fie ciumați, leproși, care să stea afară, vă spuneam, legați de zăbrele. Mă uit în interior, pustiu. Unde sunt nefumătorii? Adică înțeleg că faci scandal ca să câștigi o bătălie pentru un scop. Ai câștigat bătălia? Nu te folosești de beneficii. Adică intru în cluburi, intru în restaurante, intru în baruri și nu văd nefumători. Sau, dacă văd nefumători, ei sunt tot afară la terasă. De ce? Că e frumos afară. Sunt zile în care e fain și prefer să stai la terasă. Și atunci de ce măta pe gheață m-ai scos pe mine afară? Lasă-mă pe mine înăuntru. Vrei să respiri aer curat? Am înțeles. Ați reușit să creați un paradox. Vreți să respirați aer curat? Că mi-a atras cineva atenție. Bă, da, știi că vântul mi-aruce tot fumul tău în nas. Sunt la terasă, în măta, pe gheață. Ce m-ai scos afară? Vrei aer curat? Du-te înăuntru! Paradoxal, idiot, dar dacă vrei aer curat, stai înăuntru.
Nu stai afară. Dacă vrei să mă lași pe mine, să dăm eu înăuntru. Cu atâta nu pierdeam fum. Respiram fumul pe care îl expiram. Și fumam și eu mai puțin, că fumam din atmosferă. Da? Hei, acum ai scos pe mine afară, vii tu afară. Nu-ți convine nici așa. Îți bate fumul, îți bate vântul, fumul meu în nas. Ghinion, Vasile, puneți niște dopuri. Da? O să mă trimiți în fundul curții și acolo o să vrei să vii după mine. De ce? Pentru că acolo e fanul. Fumătorii sunt fan. Sunt distractivi. Stai ca nefumătorul, ce faci? Bei apă plată? Da. Bei o bere, stai cu prietenii. Ok. La un moment dat, prietenii tăi nefumători vor spune, băi, eu mă duc să trag o țigară, scuză-mă că asta este. Da? Ies afară și la o țigară te întinzi. Nu te oprești la o țigară, mergi cu berea după tine, mai stai, te întinzi la vorbă, fumezi două, trei țigări, ăsta dinăuntru se uită la ceas, mă, nu mai vin ăștia. Stau ca prostul înăuntru singur. Că sunt nefumător, mi-am câștigat dreptul să stau într-o sală întreagă, goală, numai eu. Am luptat, am înfrânt și ca nefumător am dreptul față de sclavii de afară să stau relaxat pe scaun într-o sală goală. Că de ce? Toți sunt la fumat. I-am scos pe toți afară. Da? Și atunci ce faci? Ieși și știi tu tot afară. N-ar fi mișto când iese nefumătorul afară să-l luăm cu șuturi în cur și să-l obligăm să stea înăuntru? Că acolo a vrut să stea. Ce cauți, frate, la terasă? La terasă se fumează. Stai înăuntru. Că ți-ai câștigat dreptul. Da? E dreptul tău. Stai înăuntru. Dreptul meu e să stau afară și nu-mi place să am nefumători lângă mine. Mă deranjează că piaca. Mă deranjează că trebuie să stau mereu cu ideea. Bă, dar nu se duce scrumul spre el, dar nu se duce fumul spre nevastă sa. Dar nu vreau să stau cu grija asta. M-ai scos afară, ei, stai tu înăuntru. Și ar fi mișto să le dea amendă la fel de bine, adică dacă tot e legea să fie egală pentru toți, dacă eu văd un nefumător la terasă, să sun la, mă frate, știți, dar ăsta stă la terasă și e nefumător. De unde știi? Nu l-am văzut fumând până acum. Păi mi-încalcă mie spațiu. Vreau și eu să stau liniștit, să nu stau cu grija că îl deranjez. Ori dacă el stă cu mine la terasă, m-a scos afară ca să nu-l deranjez și vine după mine, păi înseamnă că el caută deranjul. Și măcar lasă-mă să-l deranjez înăuntru. Iar se simt nefumătorii, nefumătorii se simt în continuare deranjați de lege. Pe noi ca fumători mai puțin, ca ne-am obișnuit, fumăm afară, de acum vine vara. Dar, v-am spus, nu-mi place principiul. Principiul nu-mi place, nu-mi place să mă simt inferior altei persoane din România. Legal. Da? Dar hai, treci peste. În continuare, tot nefumătorii sunt nemulțumiți. Să-i mai înțeleagă cineva. Modificările legii antifumat promovate de Comisia de Sănătate din Senat, din 11 membri, 7 sunt medici, au ca efect golirea de conținut a prevederii legislative și sunt un atentat la sănătatea publică, spun asociațiile de medici, cardiologi și pneumologi. Societatea civilă și inițiatorii legii civilă, da, critică vehement inițiativa. Măi, știți că s-au propus niște modificări și anume să se poată fuma în spații relativ închise. Fumatul este permis în spații, astea ar fi modificările, în spații separate, complet izolate și inscripționate special pentru această destinație. Este cea mai importantă propunere adoptată zilele trecute de comisiile de specialitate din Senat. De asemenea, este modificată definiția noțiunii de spațiu închis, drept un spațiu cu pereți de jur împrejur. În actuala formă se prevede că este un spațiu cu acoperiș și doi pereți. În plus, proiectul prevede că se va permite fumatul pe lângă penitenciare și în spitalele de psihiatrie. Modificările vor fi supuse în perioada următoare spre aprobare în plenul Senatului și apoi și tot nefumătorii sunt ei nemulțumiți. Băi, deci mă izolezi, mă închizi, nu-mi dai voie și acum te bagi inclusiv în, la mine în interiorul corpului să-mi spui tu mie ce e bine și dar știu că e rău fumatul. Am acceptat ideea că fumatul este rău, sunt conștient, fumatul îți face rău. Dar eu vreau să mi-l fac, ce ai tu cu mine? Chiar vrei să-mi faci bine forțat? Nu merge așa. De ce nu trebuie modificată legea, spun medicii? Fumatul omoară anual mai mulți oameni decât accidentele de circulație, sinuciderile, crimele, unde? Bă, în lume! Anual 42.000 de români mor prin boli cauzate de fumat. 80 de români pe zi mor din cauza bolilor
Mă întrebam de ce scade populația României. Se arată în punctul de vedere al celor trei asociații, Societatea Română de Pneumologie, Fundația Română a Inimii și Societatea Română de Cardiologie. Băi, căsnicia omoară și mai mulți. Crimele din gelozie, crimele pasionale, sunt mai multe decât fumatul. De ce nu intrecem căsnicia? Religia omoară mai mulți oameni pe secundă decât, cred că, restul bolilor de pe pământ adunate. De ce nu le interzicem pe alea? Religia. În momentul acesta, undeva pe pământ, oamenii se omoară în numele religiei. Oamenii își taie căpățânele unul altora, aruncă cu rachete unul spre altul, oamenii se calcă cu tancurile în numele religiei. Dar n-aud pe nimeni să spună, bai, să o interzicem că e rea. În numele credinței, iarăși, n-am auzit pe nimeni să spună, bai, să intre... Nu, fumatul îi deranjează, da? Și nu îi deranjează pe ei, îi deranjează că ar trebui să ne deranjeze pe noi. Adică un medic pneumolog care ar trebui să fie mulțumit de faptul că oamenii fumează și că se îmbolnăvesc și că vin la el și că are clientelă și, deci, și câștig. Da? Acum sunt eu răutăcios. Fumatul, într-adevăr, este periculos. Sunt convins. Fumatul este periculos. Medicii au dreptate. Sunt studii care arată că fumatul îți face rău. Dar în continuare cred și în libertatea mea de a alege. Mi se permite să aleg ce mănânc. Cum ar fi să vină cineva să spună nu mai mânca chestiile alea? Medicul, da, îmi spune să nu mănânc chestiile alea. Pe mine, sincer, mă doare la bască. Medicul, el are dreptate, el își face datoria, îmi propune. Iar eu ignor. De ce? Vreau să trăiesc bine cât o fi, decât să trăiesc numai cu n-ai voia aia, n-ai voia aia și mult. Sincer, eu sunt genul ăla. Dacă o fi să trăiesc încă 10 ani de acum, apuc, da? 10 ani de acum încolo, vreau să-i trăiesc cum vreau eu, nu cum vrea altcineva. Altcineva ăla să trăiască cum vrea el. Bine, neamț, și atunci de ce te duci la medic? Măi, încerc să mă duc la medic cât mai rar posibil. Cât mai rar posibil. Neamț, păi atunci ar trebui să plătești o asigurare de sănătate mai mare pentru că riscul tău... Pot să vă spun că oameni care nu fumează prezintă riscuri și ei să se îmbolnăvească. De altceva. Ar trebui să plătească asigurări de sănătate mai mari? Băi, dar tu ți-o faci singur. Da. Legal. Vi se pare că fumatul este rău? Interziceți-l cu totul. Prin lege. A, nu putem. De ce? Pentru că vine o gârlă de bani la buget din chestia asta. Noi vrem și cu, în fund, și cu sufletul în rai. Da? Niciunul dintre ăștia de la putere n-are tupeul să spună de mâine vreau să se interzică vânzarea de tutun în România. De ce? Pentru că fumatul dăunează grav sănătății, adică dacă ești om, fii om până la capăt. Dom'le, nu vrei tu să-ți faci bine, îți facem noi forțat. De mâine nu se mai vând țigări în România. Punct! Sau alcool. Sau medicamente la liber. De mâine nu se vor mai da permise de conducere persoanelor care nu sunt în stare să scrie, sau să citească, sau să se semneze. De mâine nu vom mai angaja profesori care nu sunt în stare să vorbească românește corect. De mâine vom concedia tot ce înseamnă medic peste 60 de ani pentru că e depășit de situație și de tehnologia nouă și că îi tremură mâinile și că i-a slăbit vederea, îmi pare rău. Sunt realități. Nu? Și le interzicem pe toate pentru că trebuie să-i facem bine forțat celor din jur. Punct. Mie îmi place că nefumătorii sunt în continuare oripilați, tot ei. Ei, nefumătorii, care după ce au câștigat chestia asta, ne-au dat pe toți afară din crâșme, nu merg la crâșmă. Adică, băi, speram, da, frate, ne-au dat pe toți afară, ok. Au scos din crâșme 50 de fumători. E, las că o să vină în locul lor 150 de nefumători și crâșmarul ăla o să o ducă bine în continuare. Adică o să-i meargă și lui afacere. Nu! Ne-au dat afară pe aia 50 de fumători și crâșma e goală. Ei stau acasă, nefumătorii, și se simt în continuare deranjați. Lămuriți-mă! Cred că m-am vorbit de final.
O să ajung la faza cu ce se întâmplă când... Bă, ăștia cu titlurile lor de pe net, v-am mai zis, eu mă dau pe spate și am și comentat la un moment dat pe Facebook. Cum poți să faci foc cu o lămâie și o sârmă? Da? Ia să văd. Cred că despre asta e vorba. Da. Cum poți să faci foc folosind o lămâie și niște sârmă? Și explică. Uite, așa se face foc, etc. Și mă gândeam, bă, adevărul că așa e. Când o să vină zombie apocalips sau imediat după al treilea război mondial și nuclear care va fi, o să fie ușor, mă, să supraviețuiești. Singura chestie pe care trebuie să o ai la tine o să fie o lămâie. Da? Pentru că nu e așa, orice om poartă o lămâie la el. Dacă ești în creierii munților, de exemplu, ești, te-ai dus să faci snowboarding. Da? Să faci ski. Și ești tu dobitoc și te-ai dus într-un niște locuri care nu umblă nimeni pe acolo, da? Și te-ai pierdut, ți-ai fracturat un picior sau coastele și ai un plămân perforat și scuip sânge, nu e nicio problemă. Poți oricând să te salvezi făcând un foc cu o lămâie. Toată chestia este că trebuie să ai o lămâie la tine. Hai să fim serioși, orice om întreg la minte are o lămâie la el, da? Unii o numesc soție, dar eu vorbesc de fruct. Că e acră, v-ați înțeles voi, da? Trebuie să ai un fruct. E fruct, e fruct lămâia, da? Hei, n-ai o lămâie la tine, vere, ești mâncat. Cum să n-ai o lămâie? Păi tot ce trebuie ca să supraviețuiești, trebuie să faci un foc folosind o lămâie și două sârmulițe. Hei, sârmulițe găsești, că, na, că astea cresc peste tot în pădure. Un copac de sârmă, un copac de cupru, un copac de aluminiu, sunt din astea, da? Te duci, contează că ai un plămân perforat, coloana vertebrală ruptă sau un picior fracturat, cu fractură deschisă. Hai, te duci, culegi două, trei bucățele de sârmă, că astea se găsesc peste tot, scoți lămâia din buzunar, pentru că nu e așa, ții lămâia la tine tot timpul. Deci, o inutilitate mai mare decât informația asta n-am văzut. Până acum, cum să faci foc folosind o lămâie? Dar cine Dumnezeu cu grebla poartă o lămâie la el? Ești în mijlocul Atlanticului, dracu, și ajungi pe o insulă părăsită, unde cresc lămâi. Bă, găsești o lămâie, ce faci mai departe, că n-ai sârmuliță? Dacă ai fi femeie, ți-ai smulge de la sutien. Am înțeles. Dar în rest, de unde dracu scoți tu sârmulițe ca să faci un foc folosit? Nu, vere! Dă-le oamenilor dacă tot le dai informații de astea. Bă, cum să faci un foc în situații extreme? Cum să freci în palme o bucățică de lemn pe altă bucățică de lemn ca să încălzești până când ia foc? Dacă tot ne pregătim de scenarii post-apocaliptice. Nu, tu îmi dai o lămâie și două sârmulițe. M-a amuzat chestia. Cum să faci focul folosind o lămâie și două... S-au gândit ăștia să pună pe DN1 să despartă benzile pe sensurile de mers și anume parapeți din beton. Din beton, bre! Vorbim de DN1, unde în fiecare vineri după amiază corporatiștii care se grăbesc în disperare să ajungă la... să iasă de la servici și că ea pleacă de la servici și așteaptă copiii și nevasta ei așteaptă în fața sediului firmei, ea urcă în mașină și pleacă direct la munte. Și nu pleacă cu 30 pe oră, pleacă cu 130 pe oră, 150 pe oră. De ce? Că-s corporatiști, la ora 4 au terminat, la ora 4 jumate trebuie să fie la munte. Da? Deci pe drumul pe care se petrec o grămadă de accidente rutiere, ăstura de la rutieră le-a trecut prin cap să împreună cu administratorul drumului, da, să pună ce? Parapete de beton. Pentru că nu e așa, betonul absoarbe bine impactul. Corect? Adică e o posibilitate că pe drumul ăla pe care se petrec o mulțime de accidente, mașinile alea să se lovească de parapeții. Eu le zic parapeți că ești un parapet, doi parapeți, dar am înțeles mai nou că e un parapet, două parapete. Acum nu știu, că nu sunt atât de bun lingvist. Două mașini care se lovesc, una din ele să fie împinsă spre chestia asta de beton. Da?
Eu zic, dacă mergeți pe DN1, să vă faceți rugăciunile și să vă semnați atât asigurarea de viață, cât și testamentul. Parapete de beton, frate. Atât i-a dus mintea. Nici o chestie să absorbă șocuri, să absorbă impactul. Nu, beton. Adică, mă, asta ce se poate întâmpla? Un stop scurt și... Că asta se întâmplă, da? Pleci cu o mașină atâta, te lovești de ăla și te faci atâta. Mă, înăuntru, Dumnezeu cum e la. Cine are baftă, scapă. Cine nu, nu. Parapetele beton. Vă mulțumim. Cine ADNR-ul, rules. Doamnelor și domnilor, vă mulțumesc foarte mult pentru atenție. Răutăcioasă emisiune de azi, dar e lungi. Da? Mă, m-am lăudat cu tableta mea, nu? Plătesc la ea, de-mi sar capacele. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenție. Că știi cum era, dacă nu-i fudul, da? Sau ce-mi trebuia mie, chelia am, niște tichie de mărgăritar îmi trebuia și exact o tabletă de 20, nu știu cât de milioane. Dacă nu mă sponsorizează nimeni, zic și eu. Ne vedem mâine, sper, din tot sufletul, la altă ediție a 24 de titluri. Până atunci, care fiecare dată, toate bune!